Giurgiuveni au început să-și cunoască din ce în ce mai bine drepturile și apelează cu încredere la instituțiile de control. Din păcate, nu de fiecare dată cei care fac sesizări se adresează organismelor potrivite. Ba, uneori fac confuzii mari și își înregistrează petițiile exact unde nu trebuie. În ultima perioadă sunt foarte multe sesizări adresate comisariatului Giurgiu, al Gărzii de Mediu, dar nu pe obiectul nostru de activitate. Facem redirecționări și către celelalte instituții ale statului, iar cetățenii ar trebui să înțeleagă că noi ne ocupăm strict de protecția mediului și nu de protecția animalelor, ceea ce foarte multe sesizări au fost direcționate și către DSB. DSV Giurgiu. La capitolul reclamații, cele mai multe privesc persoanele care cresc animale și păsări și deranjează vecinii. În acest caz, cei care fac sesizări la garda de mediu greșesc și astfel întârzie luarea unei decizii, eventual favorabile lor. Urgentarea rezolvării acestor probleme nu constă în a trimite către garda de mediu și apoi redirecționate către DSP sau DSV și bine ar fi ca doar cele în ceea ce privește mediu și protecția mediului să ne fie nou adresate, precum arderi de miriști, incendiere în locuri nepermise. Cu asta ne ocupăm, asta ne este obiectul de activitate și nu altul. În situația în care comisarii Gărzii de Mediu primesc sesizări cărora nu le pot da curs pentru că nu intră în competența instituției, reclamațiile sunt redirecționate către instituția competentă sau, după caz, este efectuat un control mixt. Cetățenii trebuie să știe că instituțiile abilitate să rezolve unele reclamații și sesizări sunt, după caz, Comisariatul pentru Protecția Consumatorilor, Direcția Sanitar-Veterinară sau Direcția de Sănătate Publică.